Se pare că nu doar simpli angajați ai instituțiilor bugetare trec prin momente de nesiguranță în ceea ce privește locul de muncă, ci și directorii acestor instituții. La Inspectoratul Teritorial de Muncă Sălaj și la Agenția Județeană de Ocupare a Forței de Muncă Sălaj au rămas 2 directori din 3. Din cei 3 directori ai ITM Sălaj au mai rămas doar 2, directorul coordonator adjunct fiind demis după niciun an de la numirea în funcție. La sfârșitul lunii trecute au venit de la Inspecția Muncii ordinele de demitere și în același timp cele de numire pe noile funcții. Astfel, începând cu data de 1 iulie, domnul Lazoc nu mai este director coordonator în cadrul ITM Sălaj, a precizat Daniela Biriș, inspector șef al ITM Sălaj. Aceeași situație se regăsește și la Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă Sălaj. Din 3 directori au rămas doar 2, cel demis din funcția de director adjunct fiind Alexandru Pura. Cei 2 directori rămas sunt doar interimari pentru o perioadă de maximum 6 luni până la organizarea unui concurs.